și atunci când nu poate, poate. Nu? Îmi spunea astăzi că nu se simte așa, dar eu cred că Domnul a prins focul în tine și zic ca Domnul să fie slăvit. Dragii mei, haideți să ne ridicăm pentru un minut în picioare textul din această zi care ne va servi ca învățătură. Nu este lung, vă rog să deschideți Sfânta Scriptură în Deuteronom, în capitolul 5, o să dau citire versetului 32. Deuteronom, capitolul 5, versetul 32. Luați seama, deci, să faceți așa cum v-a poruncit Domnul, Dumnezeul vostru, să nu vă abateți de la cele ce a poruncit El, nici la dreapta, nici la stânga. Amin. Vă rog să ocupați locurile și până în timpul introducerii mele puteți să înălțați un gând la Domnul, să spune, Doamne, vorbește-ne. Vă spun, astăzi Domnul mi-a pus pe inimă un mesaj pentru părinți, pentru copii, pentru tineri, pentru adolescenți și rog pe toți cei care, dacă mai sunt în spate, dintre cei care înțeleg ceva din Cuvântul lui Dumnezeu, îi rog să vină înăuntru, pentru că astăzi Dumnezeu le vorbește tinerilor, adolescenților, părinților, în mod special. Începe un nou an școlar. Este o nouă provocare și toate sunt lucruri noi. Și pentru părinți, dar și pentru copii, profesori noi, colegi noi și așa mai departe. Titlul mesajului din această seară, din această dupămasă, este La datorie. La datorie atât părinții, la datorie tineri, copii, adolescenți, noi toți, cu toții trebuie să fim la datorie. Sau, mai bine zis, să ne achităm de datorie. În dicționar, datorie, dacă v-a spus ce înțelegem prin datorie, ca să facem așa, să înțeleagă și cei mici și cei mari, ce înseamnă datorie, este ceea ce trebuie făcut. Datorie este ceea ce trebuie făcut, chiar dacă acest termen inițial a fost folosit pentru, sau avut legătură cu plata taxelor, cu plata dărilor, cu plata impozitelor. Noi, astăzi, avem niște plăți de plătit sau niște impozite de dat și trebuie să le dăm. Deci este o datorie noastră. Trebuie să ne facem datoria sau ceea ce trebuie făcut, trebuie să facem, dragii mei. Sunt niște lucruri care trebuie făcute. Noi, ca părinți, avem niște datorii care trebuie făcute. Față de copiii noștri, față de Dumnezeu, față de societate, trebuie și avem niște datorii de plătit și trebuie să le plătim. Trebuie să facem ceva. Copiii au niște îndatoriri. Deci, pe lângă faptul că trebuie să asculte de părinți, ei vin dintr-o familie, ies în societate, ajung într-o școală, dar au ceva de făcut. Acum, nu putem să punem în balanță, pentru că eu cred că e exclus punerea în balanță, de cine să ascultăm, de părinți sau de profesori. O să învățăm ulterior. Eu cred că minutele care ne rămân 15 minute sunt suficiente pentru a aduce și a prezenta mesajul care l-am din partea lui Dumnezeu pentru Biserica Harul în această seară. Și doar o să subliniez câteva lucruri. Sunt multe de spus și ar fi predici de săptămâni la rând despre îndatoririle părinților și îndatoririle copiilor. Dar, succint, vreau să trec prin câteva, eu cred că multe dintre ele voi le știți, voi toți, atât copiii le știu, cât și noi, cei mari. Dar, să trecem la datorie. Haideți să intrăm în atribuțiunile care Dumnezeu ne le cere. Poate vă veți întreba, care e datoria mea? Care e datoria mea ca părinte? Sau care e datoria mea ca copil? Care e datoria? Ce am eu de făcut? Pentru că, dacă fratele Daniel spune, faceți-vă datoria, dragi părinți, îmi spun și mie, haideți să ne facem datoria. Și eu sunt părinte și mulțumesc lui Dumnezeu pentru copiii care Dumnezeu a făcut să ajungă în familia noastră. Dumnezeu să-i binecuvânteze. Eu am de făcut datoria, zic. Haideți să ne facem datoria. Și după aia, copiii la rândul lor, o să le spunem și o să înțeleagă că și ei au deci făcut datoria. Haideți să mergem în Efeseni, în capitolul 6, și vreau să dau citire primelor 4 versete, pentru că de aici
De fapt, e legat tot datoria noastră care o avem în față de copii și înaintea lui Dumnezeu, cât și a copiilor față de părinți. Copii! Atenție, copii! Copii! Ascultați în Domnul de părinții voștri, căci este cum? Drept! Trebuie să facem ceva drept. Fă-ți datoria! Ascultă-le, părinți, în Domnul, căci este drept. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Este cea dintâi poruncă însoțită de o făgăduință. Deci, cinstește pe tata, cinstește pe mama, pentru că vei avea un premiu. Deci, este această datorie, este această poruncă însoțită de o făgăduință. Făgăduință însemnând o promisiune. Dumnezeu promite ceva copiilor care ascultă de părinți, care sunt supuși părinților în Domnul. Și promisiunea este aceasta, ca să fii fericit. Toți copiii, toți tinerii, toți adolescenții, toți oamenii, adulții, aleargă după fericire. Și ei nu înțeleg că fericirea ține și de ascultarea de părinți, să-și citești pe tatăl tău și pe mama ta, să asculți de părinți. Dacă tata sau mama zice, lasă telefonul că ajunge pentru astăzi, lasă telefonul că ajunge pentru astăzi. Asta înseamnă asculta în Domnul de părinți. Poate că voi nu aveți noțiunea timpului cum o au părinții, dar noi, ca și părinți, avem o responsabilitate înaintea lui Dumnezeu. Noi suntem responsabili înaintea lui Dumnezeu de progresul vostru în viață. Așa că nu ne putem permite să dăm niște ordine oricum. Că nu avem noi chef să se uite copilul în telefon, că nu avem noi chef să meargă copilul nostru la o sărbătoare onomastică al nu știu cine, unde poate să consumă alcool, unde poate să facă alte lucruri, unde se uită la niște filme la care în casă nu se uită. Deci, dacă zic nu te duci acolo, păi el trebuie să înțeleagă că nu te duci. Dacă alții își permit să facă lucruri, unele lucruri care nu sunt îngăduite de Dumnezeu, noi, dragii noștri copii, noi, voi, nu puteți să faceți aceste lucruri. Dragi părinți, noi nu putem să lăsăm copiii noștri să meargă oriunde, să facă orice, să petreacă oricât timp pe telefon. E adevărat, a fost vacanță și eu i-am avertizat și pe mei. S-o mai tăiat cu aia, deci trebuie scoasă lista. Trebuie scoasă lista și mai tăiat de pe ele, că după aia să ne dăm seama că am scăpat din frâie, am scăpat frâiele și am dat o coardă cam lungă. Și nu mai putem să controlăm situația. Deci Dumnezeu să ne dea înțelepciune nouă părinților și Dumnezeu să binecuvinteze pe copii cu ascultare de părinți. Ascultați în Domnul de părinții voștri. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Este cea dintâi poruncă. Bă, cum o știu Dumnezeu, cea dintâi poruncă, da? Ca să fii fericit. Prima promisiune, să fii fericit și să trăiești multă vreme pe pământ. Viață lungă. Nu știu eu, nu am întâlnit cazuri, sau poate prea puține cazuri despre care am auzit, care cineva zice, bă, eu dacă ajung până pe la vreo 30 de ani cu viața e suficient. Nu prea am auzit. Nu prea am auzit. Dacă toți vrem să trăim mai mult, frații, toți vrem să trăim mai mult. Că e pentru un scop, că e pentru altul, că e pentru orice ar fi, nu contează. Noi vrem să trăim, dar atâta timp cât trăim, să trăim pentru Dumnezeu. Dumnezeu dă viață lungă celor care ascultă de părinți, pentru că Dumnezeu cred că are în calcul ceva. Pentru că cei care au fost supuși, ascultători de părinți, înseamnă că părinții le-au transmis un mesaj bun și ei, dacă rămân mai mult pe acest pământ, rămân pentru binecuvântare, pentru a transmite mesajul mai departe, pentru a transmite binecuvântările lui Dumnezeu, pentru a lărgi împărăția lui Dumnezeu. Ori cei care au fost răzvrătiți, cei care nu au ascultat de părinți, de fapt, Dumnezeu probabil că o să mai lungească puțin venirea lui și le mai dă o oportunitate. Și încă una, Dumnezeu nu știu câte oportunități le dă, dar nu le dă cu scopul de a-i folosi pentru gloria lui, ci le dă pentru a-i salva, pentru le mai dă, să mai roagă părinții pentru ei și Dumnezeu îi mai îngăduie în un an. Și nu-l taie de la rădăcine și îl mai îngăduie în un an. Și îl mai îngăduie până într-o zi când nu mai îngăduie. Și zice Dumnezeu până aici. Pentru că securia zice, o și fost înfiptă la rădăcină. Deci,
să păzească Dumnezeu ca săcurea să nu fie înfiptă la rădăcină, ca să nu fie tăiat. Și noi trebuie să ne rugăm pentru copiii noștri. Dar acum Domnul a vorbit copiilor și acum vine și le vorbește și părinților, pentru că, atenție, și voi părinților, nu dărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i în mustrarea și învățătura Domnului. Mustrarea și învățătura Domnului, așa că, dragi copilari, dacă vă mai simțiți mustrați din când în când, să nu credeți că părinții voștri sunt răi, să nu credeți că părinții voștri voi să fie mai nu știu cum decât nu știu care. Deci, noi avem o datorie față de Dumnezeu, să vă mustrăm și să vă creștem în învățătura Domnului. Nu te las să mergi acolo, da, nu te las, pentru că Domnul îmi spune mie ca părinte că tu nu ai ce să cauți acolo. Tu nu ai ce să cauți la întâlnirea aia. Tu nu ai ce să cauți pe internet, pe paginile alea. Tu nu ai ce să cauți în altă parte și în altă parte. Tu nu ai ce să faci acolo. Eu, ca și părinte, și noi, ca și părinți, avem această îndatorire. Să învățăm pe copiii noștri. La fel cum, dacă îi deveni la casa de rugăciune, vii la casa de rugăciune. Păi cum? Păi dacă eu, ca părinte, mă duc, îmi iau copilul și îl aduc cu mine. Păi dacă Dumnezeu ne cheamă la asta, mă bucur când mi se zice, haideți la casa Domnului. Eu, ca și copil, trebuie să recunosc că nu totdeauna m-am bucurat când mi s-au zis, haideți la casa Domnului. Nu m-am bucurat. Și recunosc lucrul ăsta. Că de multe ori n-am avut nicio opțiune. Tătic o zis, la ora 9 să fiți în biserică și să ferească Dumnezeu dacă la ora 9 fără 5 n-am fost acolo, că am încurcat-o. Deci era clar. Era ordinul dat, asta era mustrarea și învățătura Domnului. Era așa de clar, simplu. Bă, zice, că stai sub acoperișul meu, că stai și mănânci la masa mea, tu la ora 9 știi biserică, pe mine mă interesează. Și așa o trebuie să fie. Așa o trebuie să fie, fraților. Nu stați după mine să vadă, mă, vin, nu vin sau o iau. Nu. El o mers înainte, că o mers înainte, că au avut de mers, că au avut atribuțiuni, dar mi-a zis la ora cu tare. Să ferească Dumnezeu să ajungă Daniel sau frații ei alți în urmă să ajungă mai târziu. Să ferească Dumnezeu. Ori noi trebuie să le transmitem copiilor noștri acest mesaj. Deci învață-vă copil calea Domnului și când va crește mare, ce va face? Nu se va abate de la ea. Dragii mei, eu am experimentat lucrul acesta. Tatăl meu mi-a zis că trebuie să fiu în biserică, duminica dimineața e biserică, duminica după masă e biserică, trebuie să fii în casa Domnului, trebuie să fii prezent acolo și trebuie să fii prezent. Apoi când te-am crește mare, nu te mai abați la ea. Mă, uite că mi-au prins bine lucrurile astea. Nu m-am dus totdeauna bucuros. Nu m-am dus totdeauna și zice, mă bucur când se zice, haide la casa Domnului. Eu am fost poate printre cei care nu că s-au bucurat de fiecare dată când mi se zice, haide la casa Domnului. Nu totdeauna, că zicea, mai să ridicau, nu zic, bă, iară predică ăla. Suflam, ușor greu ăsta, mă uitam să nu putea. Poate mai încercam câteodată, zic, bă, mai ies, poate nu mă vede, poate... Nu avea, că era biserică, mai mică, imediat te vedea. Lipsai de acolo, era cu ochianul pe tine și acasă văd de ce ai ieșit imediat. Unde te-ai dus? Ce probleme ai? Ce atribuțiune ai? Care probleme? Nu puteai, trebuia să stai acolo, să suporți și pe ăla care zice bine, și pe ăla care nu zice așa de bine, și pe ăla care cântă pe note, și pe ăla care cântă fără note, trebuia să stai acolo, da? Și așa am învățat să răbdăm. De asta astăzi răbdăm și pe caniculă, și pe sore, și pe căldură mare. Răbdăm. Răbdăm, n-avem ce să facem. Să uitați de la mine când am zis închide-l. Închide-l. Trebuie închisă ăla. Că nu-i voi. Am dat să miște un pic aerul înainte și o mai să lăsăm după aia să mai miște puțin aerul, dar nu-i voi. Nu ne lasă. Ama, vă faceți aer care cum puteți, dar suportăm, fraților. Suportăm. Și zic ca Domnul să ne ajute să suportăm, pentru că asta e egal cu zero. Așa ne dăm seama că în căldură nu-i bine. Și în căldură mare nici așa de bine. Așa că noi vrem să fim în cer, că acolo să fie aer condiționat. În iadul să fie o căldură oribilă. Așa că atât eu, cât și casa mea, vreau să slujim Domnului. Atât voi, cât și casele voastre, vrem să slujim cu toții Domnului, pentru că știm că într-o zi vom ajunge în cer. Și acolo toate sistemele de aer condiționat merg cu ceas. Nu-i problemă nici de COVID, nici că se transmite virusul, nu-i nicio problemă. Pentru că noi vrem și obiectivul nostru este să ajungem în cer. Atât noi, cât și copiii noștri. Pentru asta trebuie să ne facem datoria, dragii mei. Trebuie să ne facem datoria. În Marcu, capitolul 7,
Cu versetul 10 spune cuvântul lui Dumnezeu, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, încă o dată, spune cuvântul lui Dumnezeu, iar în Coloseni, capitolul 3, versetul 20, copiii ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, căci lucrul acesta îi place Domnului. Lucrul acesta îi place Domnului. Bă, ce plăcut este să faci voia lui Dumnezeu și să placi Domnului. Nu ne pune nimeni la noi. Nu-i nimic, nu-i nimic. Copiii ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, în tot. Încolo, dincolo, spuneam, vorbește Dumnezeu la cei care aveți părinți credincioși și mulțumiți Domnului pentru părinții voștri credincioși. Mulțumiți Domnului. Dați slavă lui Dumnezeu, că Dumnezeu a făcut în așa fel să vă nașteți într-o familie de credincioși, în care sunt părinți, în care se roagă pentru voi, în care vă poartă pe braț de rugăciune. Mulțumiți Domnului! Poate uneori sunteți puși în situația să zice, bă, dar ce tată mi-a dat mie Dumnezeu, ce mama mi-a dat, uite, pe colegul al meu, lasă să meargă unde vrea, lasă să facă ce vrea, îl lasă pe internet cât vrea el, să culcă la 1 noaptea pe internet, îl lasă să facă ce vrea și pe mine mă tachinează ăștia toată ziua. Nu? Toată ziua mă tachinează. Noi nu vă tachinăm, dragi copii, noi nu vă tachinăm, ci este o datorie a noastră. Noi, înaintea lui Dumnezeu, trebuie să dăm socoteală pentru voi și voi trebuie să vă țineți datoria aceasta. Copii, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile. Dumnezeu vă binecuvânta cu părinți credincioși. În toate lucrurile ascultați. De ce? Pentru că mâine o să vă dați seama și o să mulțumiți lui Dumnezeu din toată inima. Pentru că tata nu te lăsa să mergi acolo, că nu te lăsa să faci cu tare lucru sau cu tare lucru. Știți cum? Eu mă le mai spun la copiii mei. O să vă dați seama peste 10-15 ani, dacă nu vine Domnul până atunci, și o să vedeți că toți cei de teapa voastră, care într-o zi și-o permis aia, o să vedeți unde o să fiți voi și unde o să fie ei. Pe acolo o să se vadă diferență. Cei care sunt copii de Dumnezeu și ascultă Domnul de părinții lor și cei care fac ce-i taie capul pentru că părinții lor le-au dat frâu liber să facă ce vor. Ori noi nu suntem dintre aceia care lăsăm pe copiii noștri să facă ce vor. Noi suntem o autoritate pusă de Dumnezeu peste copiii noștri. Și copiii noștri trebuie să asculte de noi. Asta înseamnă că noi, ca și tați și ca și mame, trebuie să stăm pe genunchi înaintea lui Dumnezeu. Să cerem o călăuzire sfântă. Dumnezeu să ne spună ce avem de făcut. Și noi să punem în aplicație, da? Pentru că iubim pe copiii noștri și în Proverbe, poate cu o altă ocazie, o să vedem că trebuie să intrăm și în aplicație, trebuie să scoatem și chitanțierul și să mai tăiem din când în când câte o amendă. Da? Trebuie să mai punem mâna pe nuia. Da? Trebuie să facem, dragii mei. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune, dacă iubim pe copiii noștri, dacă nu, îi lăsăm să facă chiar ce vor și nu le mai zicem nimic. Îi lăsăm așa. Nu cred că e indicat. Nu e indicat. Așa că astăzi și mâine și poimâine și le spunem și le mai spunem și încă o dată și încă o dată și Dumnezeu, prin Duhul Sfânt o să le atingă coarda inimii. Și tot zi o să zică, bă, mulțumesc lui Dumnezeu pentru tata care mi-l-a dat, pentru mama care mi-a dat-o, e adevărat că m-a tachinat. Eu am luat bătaie și am luat bătaie mult. Și nu mi-e rușine să spun și nu mi-e ăsta, dar mi-a prins bine. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru tata care mi-l-a dat, care nu mi-a tolerat prea mult. Deci când o zi alb e alb, când o zi negru e negru și dacă ai călcat pe bec, te oasă. Deci și mulțumesc Domnului pentru asta. Acum nu-i chiar așa, pentru că îi afectez psihologic, că nu știu ce, că dacă nu știu cum, acum poate să strigă mai mult, dar adică mănânci, te rog frumos. Eu nu mi-au zis tăticul niciodată mănânci, te rog frumos, o zi mâncare pe masă, dacă vrei mănânci, dacă vrei nu mănânci și la revedere. Ai mâncat, s-au adunat masa, vrei să mănânci putușat, nu mănânci de sară. E simplu. Deci nu merge așa, dragii mei. Pentru că atunci copiii vor să facă ei programul și nu mai facem noi. Ori Dumnezeu, ca autoritate peste copiii noștri, ne-a pus pe noi. Programul facem noi, pentru că e o datorire înaintea lui Dumnezeu. Și ei trebuie să respecte programul. Acum, nu întărâtați pe copiii voștri la mâini. Deci, chiar cu orice lucru, nu putem. Asta nu înseamnă că hai să le mai dăm frâul liber la câte ceva. Deci trebuie să le marcăm teritoriul și atâta vreme cât sunt teritoriul care și l-am marcat noi, totuși să le dăm o libertate. Să-i luăm, să-i putem lăsa din când să mai ia decizii singuri.
În învățătura care le-o dăm, pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu aici, în învățătură, creșteți în mustrarea și în învățătura Domnului. În mustrarea și în învățătura Domnului, când îi creștem pe copiii noștri, le spunem și mai lăsăm, o să mai dea cu cap. Mai scotem câte o chitanță și mai câte ăsta și mai rupem câte o amendă din când în când. E adevărat. Dar încet îi învață. Și când o să fie mari, o să știe care e drept, care e strâmb, care e bine, care e rău. Pentru că Dumnezeu a pus ceva în noi și vreau cu aceasta să termin. 3 principii pentru a-ți cunoaște datoria. 3 principii pentru a cunoaște datoria. Asta e valabil la părinți, e valabil la copii, e valabil la tineri, la adolescenți, pardon. Legea, cuvântul lui Dumnezeu. Fraților, dacă mergem după îndreptarul ăsta, n-avem cum să dăm greș. Nu avem cum. Alții poate că aveți copii mici și ziceți, bă, nu-i chiar pentru noi. Cuvântul de astăzi e pentru celălalt care au copii mai mari. Vă spun că e pentru toți și cei care îl aveți urmează să se nască. Dumnezeu o să sunteți părinți și o să fiți părinți pentru nu știu câte ore și pentru voi, chiar pentru copilul care e încă în pântece. Dumnezeu vă cheamă, trebuie să vă rugați pe zi. Trebuie să ne rugăm pentru copiii noștri, dragii mei, încă înainte să se nască. Și după ce s-au născut și să-i purtăm pe braț de rugăciune în fiecare zi și Dumnezeu să se atingă de ei și să ne inspirăm din cuvântul lui Dumnezeu. Doamne, învață-mă! Mi-ai dat copii, învață-mă cum să-i cresc! Doamne, mi-ai dat copii, învață-mă cum să-i educ! În mustrarea și învățătura Domnului! Învață-mă, Doamne! Învață-mă cum! Roagă-te lui Dumnezeu și învață, citește cuvântul lui Dumnezeu! Dumnezeu a mai pus ceva, un al doilea principiu este conștiința, că o pus-o și noi în părinți și o pus-o și în copiii noștri. Deci voi, dragi copii, dragi tineri, îți foarte sigur și voi trebuie să fiți sinceri și să recunoașteți, nu în fața mea, în fața lui Dumnezeu, că atunci când ați făcut un lucru rău, ați avut o mustrare de conștiință. Ceva v-a spus în interiorul vostru și n-ați avut liniște și pace și ați zis, bă, ceva am făcut rău, nu-i bine. E adevărat? E adevărat? Și dacă nu spuneți așa, și dacă ziceți așa, eu știu că e adevărat, că mie mi s-a întâmplat și nu s-a întâmplat fiecăruia. Dumnezeu a pus ceva în noi, conștiința. Așa că dacă ți-ai dat seama că ceea ce ai făcut nu-i bine, nu mai fă. Ai ieșit din cuvântul părinților și te-ai dus că nu te-au văzut ei, că tata e la lucru, mama e la lucru și eu fac ce vreau. Și ai făcut o prostie, ai făcut un lucru care nu-i îngăduit de Dumnezeu, care e o rușine poate pentru familie, pentru părinți și te-o ros. Ceva în interiorul tău te-o ros și te-o spus. Asta înseamnă că este o conștiință pusă de Dumnezeu. Așa că am făcut astăzi, mâine nu mai fac. Nu mai fac. Asta înseamnă că am făcut rău. Și asta să ascultăm de conștiință. Și autoritatea. Autoritatea peste noi, părinților, este Dumnezeu direct. Dumnezeu este autoritatea peste noi. Iar peste copiii noștri suntem noi și după aia Dumnezeu. Deci cam așa vine autoritatea, ierarhia. Dumnezeu ne-a dat nouă autoritatea să educăm pe copiii noștri și să-i creștem în învățătura lui Dumnezeu, în mustrarea și în învățătura lui Dumnezeu. Așa că, dragii mei, haideți să trecem la datorie. Noi iubim pe copiii noștri, de aceea ne pedepsim, de aceea le mai luăm telefonul, de aceea le mai facem aia. Deci de aia, pentru că iubim. Și ei trebuie să înțeleagă lucrul ăsta. Asta înseamnă să nu întărâtăm la mânie. Și ca să înțelegem mai bine să nu întărâtăm la mânie, asta înseamnă că atunci când luăm o măsură în dreptul copiilor noștri, ei să știe de ce am luat-o, să nu fie chiar la nervi și să ne ieșim din minți, și ei să știe, din cauza asta, tata nu a tras atenția sau mama de atâtea ori, n-am ascultat, acum am rămas fără telefon 2 săptămâni. Ok, simplu. Că asta înseamnă să nu întărâți la mânie. Că atunci Duhul Sfânt o să lucreze ceva în ei și să zice, bă, e vina mea, nu vina lui tata. Pentru că dacă eu îi întărât la mânie, atunci ei interpretează lucrurile altfel. Zice, bă, dar ce tata am eu, numai pe mine nu mă lasă, bă, pe tăți îi lasă, tăți face vor, nu. Atunci Duhul Sfânt o să lucreze în ei și o să zice, bă, stai că nu-i tata de vină, și eu de vină, mă, eu n-am ascultat. Eu n-am ascultat. Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare și rog pe toți copiii, cu distanța de rigoare. Aici așa, uite, pe o linie, cu 1,5 metru între voi să tu da, aici, uite așa, linie toți, cu fața către biserică, cu toți. Cu toți, cu toți, cu toți, cu toți, cu toți. Cu mic, cu mare, uite așa, acolo așa. Care sunteți din aceeași familie, poți să stați de pis. Aici, jos, jos. Așa, care sunteți din aceeași familie, stați lipiți deodată ca să fie spațiu. Elsa, Lucas, Daniela, lipiți.
ceilalți, Moroșan dincolo, ok, ceilalți aici, David, hai și tu, dragul meu, hai Luca, hai și tu aici, hai, toți trebuie să venim, toți copiii, biserica se roagă pentru voi, dragi părinți, dragi copii, suntem în prezența lui Dumnezeu. Vreau să citesc un verset din Plângerile lui Ieremia, din capitolul 2, versetul 19. Dragi părinți, fiți atenți. Copiii noștri sunt în fața noastră, sunt în fața lui Dumnezeu. Dar fiți atenți puțin. Vreau să aduc să vă sensibilizeze inimile prin cuvântul acesta. Avem o datorire nu de acum, de când avem copii, și o să avem cât o să avem copii, până când Dumnezeu ne ține în viață. Și nu numai. Pentru că ceea ce învățăm noi astăzi o să conteze și dacă noi plecăm la Domnul. Pentru că eu nu mai am tatăl meu pe acest pământ, o plecat. Dar multe din învățăturile și învățăturile care mi le-au dat încă le aplic și vreau să le aplic și le aplic la copiii mei. Pentru că Dumnezeu așa lucrează și binecuvântează până la al miilea neam. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Țineți cont! Scoală-te și cem noaptea când apa... nu m-a puțin. Scoală-te și cem noaptea când încep străjile. Pentru noi, pentru părinți, scoală-te și cem noaptea. Dar nu când copiii au ajuns să facă prostii mari și nu mai știi pe unde să scoți cămașa, nu. De câte ori avem ocazia, să ne sculăm, sau timpul zilei, sau timpul nopții, să ne rugăm lui Dumnezeu. Scoală-te și cem noaptea când începi străjile. Varsă-ți inima ca niște apă înaintea Domnului. Ridică-ți mâinile spre El pentru viața copiilor tăi. Ridică mâinile spre cer, ridică mâinile spre Dumnezeu pentru viața copiilor tăi. Dragii mei, copiii noștri sunt aici înainte și în fața bisericii, în fața lui Dumnezeu. Vreau să ne rugăm pentru ei, pentru fiecare. Fiecare ne rugăm pentru fiecare. Nu ne rugăm numai pentru a noștri, dar să nu uităm, să ne rugăm pentru David Boc, să ne rugăm pentru Naomi Apope, pentru Fabian Apope, să ne rugăm pentru cei care nu au venit, pentru copiii Mirelei, să ne rugăm pentru, dacă mai știți, dintre cei care nu au venit cu copiii. Ca să n-am un lapsus, să nu-mi lipsească ceva. Da, pentru David Boc am zis, pentru copiii, familia Pope, pentru Fabian, pentru Naomi, să amintim înaintea lui Dumnezeu și pe ei și Dumnezeu să-i binecuvinteze noul an școlar. Și noi să fim dispuși întotdeauna, să ne sculăm și să gemăm în timpul nopții, înaintea Domnului, ridicând mâinile spre El pentru viața copiilor noștri. Să strigăm acum și să strigăm în fiecare zi pentru viața copiilor noștri și Dumnezeu să se atingă de ei și Dumnezeu să le vorbească și Dumnezeu să-i folosească și ei să fie cu ei la școală și acasă, la plecare și la întoarcere și ei să fie cap și nu coadă, așa cum zice cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să mergem înaintea Domnului și voi copii vă rugați la fel pentru voi, pentru părinții voștri și Dumnezeu să vă călăuzească noua școală.